faci? Eu bine, voi bine. Emulator, vamos deixar. Armaturile care au discuri. Păi pasă că termin jocul. Da, nu vrem asta. Fiți atent. Dați pe ce? Îndrăse la joc. Că n-are niciun sens dacă încep așa un alt content. Bine, încă n-am terminat atunci. Gata. Pentru că am pus niște combinații, am bani infiniți. Dar nu-mi pasă ce zici. It's a new day, it's a new world. După să am bani infiniți. Lasă-mă cât de how much cash you had left over after purchasing your franchise package. Great. That should be more than enough. 100. Now let's get started. Nu On your am... left are your product Da, bă, da, am bani and infiniți. unlock more expensive catalogs by Cred că am simply făcut purchasing items niște from combinații Pizzeria. infinite, să Use zic the așa. arrows in the bottom right Am of the terminat item window jocul. to browse the products for each Gata, catalog. am uitat să-mi scot opțiune. Mă rog, nu ne prea ne pasă să ne chinuim Place your item. tot secolul ca să-l... In blueprint mode as Și în often as plus you like unele nu le before pot opening lua. your doors to the public. When you're ready to Pentru că open your trebuie să îmi restaurant fac for business upgrade for la the day, click the pizzerie button ca labeled să le iau. finished in blueprint Uite mode. ca prima. Give it a try and do some shopping. Deja fac shopping. Ce vorbești tu? Dita mai poate. Ne, nu știu cum zicea. Dar zicea ceva de genul. Bine. Uite, available, loc mai mare. Și left îl iau. Uite, 3 chestii la unavailable pentru că trebuie să fac upgrade la pizzerie cu totul. A, dar pot! Bum, așa arată următoarea pizzerie, să zicem noi așa. Uite, bine. Următoarea. Și cam atât. Cred că asta e ultima. Mi se pare. Dar e bine că ne putem lua absolut toate chestii. De la asta am luat tot ce se putea. Încă n-am available, nu știu de ce. Castravetele unavailable. Trebuie să mai iau chestii acum. Joc și gen... Mă rog, ignorăm această... Cred că pe nimeni nu interesează cât de mult durează, frate. Dacă vreți să dureze mult, dați Your restaurant is now officially open. Awesome. That doesn't Da, mean încet. the job is finished, however. Bine. Have a lot of work to do. While patrons eat their pizza Am o schemă. from your terminal, you have supplies to Bine, mai am jucat jocul ăsta. De 3 ori l-am terminat astăzi. all the items on your to-do Da, de 4. Nu mai voi termina asta. get out of there. Pears comes out of Asta e, hai. The only money you have to worry about is future upgrade any of the equipment in your office. Now, on to other matters. Something to be aware of is that the ventilation system in your terminal are already loud. May prevent you from hearing things in adjoining air vents. It won't be a problem until they can be fixed. However,
Te pot să obțin. Deci asta voi termina chiar acum. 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 Ei, cum mă poți să zici? Și aici, super. Bine, aici l-am terminat cu totul, dar pentru că video poate dura mult și vreau să terminăm tot jocul astăzi. Ea s-a dus destul de mult timp. Am făcut ăsta și i-am făcut pe toți, dar îl voi arunca. Pace. Uite, poate crește riscul. Animatronic frequency. If you feel that it is becoming unstable, use the taser provided to you. You can use it 3 times without damaging the hardware. Every use over 3, however, will decrease the item's salvage value. Before you is an animatronic found in the back alley. We are unsure of its origins. It is your job to complete the maintenance checklist before claiming it. Or, if you choose to, you can throw it back into the alley where you found it and forfeit payment. Please make your choice now. Don't forget Saturday. You want them all to be in one place. Ăla e, deci, nu știu unde e pe aici ca să trăim. Nu mai pot, nu știu, nu mai pot să fac. Da. La fel cu Puppet. Îl voi pune Puppet, îl voi pune aici. Merge odată. Nu vreau să spună. Am lag. Stați pe ce... Măcar nu mă prins. Stai că știu eu. Fac. Nu știu ce se întâmplă. Trebuie. Nu știu dacă. Dar le-am pus. Mă rog să las așa. Îi dăm mea din cauza un problem. Lasă asta. Nu e important. Vă jucăm doar un match și
și terminăm episodul. Pentru că... Da. Și aici avem surprize. Ori eu din cauza netului, că e foarte prost, ori e din cauza pentru că filmez. Și eu filmez de pe telefon, jocul acesta. Și nu e chiar atât de ușor, dar nici prea greu. Adică dacă ești să scriși banii, lefty. Mai bei apă din când în când. Da. Vezi că stau și eu în pat. Ok. Bine. Doi. Și... Haide. Yes! Gata! King time. Before you is an animatronic found in the back alley. We are unsure of its origins. Nu-mi pasă de It is your sprint job prep. to complete the maintenance checklist before claiming it as De salvage. sprint prep. If you choose to, you can throw it back into the alley Dar where you lasă-mă found it ăla. and forfeit payment. Please make your choice now. Throw in the back. N-am timp. Chiar dacă vreau să nu spun. Want them all to be in one place. Îmi place că e happy încă sar. Parcă așa îl spun, happy. Happy metal, happy. Yes. Gata. Mi-am cumpărat castraveți. Sper dacă mai sunt, dacă mai pot face la pizzerie. Pizzerie. Ei, uite, castraveți l-am luat, dar... Nu știu dacă mai pot. Mă rog, hai să vă arăt încă o combinație. Sper că o să meargă. Deja aici. Mâna cu Freddy. Banii. Bani. Marioneta asta scoată. Ce mai te spun? Alfabet. E pe aici. Era Lefty. Da, am mai făcut combinația asta odată, dar am uitat. Dar Lefty nu știe rol ale în această combinație. Cred că practic e Freddy Fazbear Diner. Gen Freddy, Bunny și Fox. Nu apare și Lefty în primul Five Nuts. Bine, hai să curățăm dinții. Și acum avem sponsor. Foarte ciudat, un sponsor. Gata, merge să pun în sfârșit chestii. Și acum parcă zic, am înșelat. Că nu o să regret. Îmi pare rău pentru lag-ul, dar n-ai ce fac. Și o să vă arăt cum se joacă niște minigame-uri. Jocul. Asta zic chiar pentru că costă bani. Arăți, nu bani din jocuri sau alte prostii. Dar unele jocuri nici eu nu știu să le joc. Adică jocul ăsta nu l-am jucat niciodată.
La Puppet habar n-am, nu înțeleg care e sensul lui. Arată într-un fel puțin povestea lui Puppet. Dar e cam ciudățic, așa că nu se arăt. La care nu știu nu oare. Că nu le știu și eu pe toate, nu sunt toți. Short try again. Aici nu știu cele care treaba cu el. Cu tipul ăsta. Dar piscina. Mai e încă o piscină, dar nu are, e mai mult mai mică și nu are. În altă parte. Bă, ce aproape era. Dacă am zis că vom încheia episodul după lor. Oh, yes! De acum parcă vă găsesc în comentarii. Că parcă ai zis că vei termina episodul după ce termin runda aia. Ei, pentru cei care nu știu. Da, uitați asta, da? Uitați-vă la astea demențiale. De prost. N-am prea mult ăla, dar cel mai greu e ăla în cutie. Tot cu bile, dar nu mai greu. Aici e o de prost. Nu se mai știu. Probabil până. Ok. Tipul ăsta robot nu știu. I am a candy cadet. Come get your candy here. I have candy all day, every day. Candy, candy, candy. Return to Candy Cadet again, and maybe I will tell you a story. La Puppet nu o să vă arăt, că habar n-am care treaba cu jocul, dar poate o să vă arăt la sfârșit. Ok, nici ei nu știu ce. Nu, e după noroc, dacă îl prind bine, dacă nu. Aici e cel mai norocos joc, deci dacă vreți să faceți bani, ăsta e cel mai bun. Uite, câștigați puncte, aveți doar 3 șanse. Uite, am prins 2 de 500, cea mai mare număr de 3 de 500. Nu că există și de 1000, dar dacă există... Eu am prins odată 3 de 500. Bine, hai să... în episodul ăsta. Dar Puppet e un fel de poveste ei, da? Blocată. Și trebuia să noi să salvăm. Ok, să-l prindem pe copilul cu verde, copilul verde. Nu știu de ce, dar ăla trebuie să-l prindem. Bine, e un ciudat minigame-ul. Pentru că nu știi dacă va veni. Uneori ai șanse să nu vină. Da. Normal, vezi un copil pe geam. Normal, din câte știu eu din poveste Fanat, e un copil acolo care se uită pe geam și... Și normal, ai un fel de poveste a lui Puppet, să zicem așa. Bine, primul copil, știu, a fost omul de papagai, dar... a murit de fapt. Ok. Nu vă plictisiți și să aveți neregrete. O să vă arăt și un alt. Mamă, deci
Mamă, deci dacă nu fac pizzeria asta de mare calitate... E cu împușcători. Bine, mai e un joc genul ăsta. Oh. Îți vibrează telefonul când te pierzi. Nu mai un joc de genul ăsta. Episod, dacă s-a de... Nu uita pe la chiar. Noi ne zicem, papa.